Cum îmi voi da seama, părinte, ce anume îl odihnește pe celălalt ca să trec la faptă? Dacă te pui în situația celuilalt, atunci vei înțelege ce îl odihnește pe celălalt. Dacă însă rămâi închisă în carapacea ta, cum să-ți dai seama ce îl odihnește pe celălalt? În vremea noastră, cei mai mulți caută cum să ia locul celuilalt, iar nu cum să se pună în locul celuilalt, ca să-l înțeleagă. Uneori observ că unii, chiar și atunci când se duc să se împărtășească, nu-și așteaptă rândul. Fiecare își spune, eu am treabă și mă grăbesc, și nu se gândește, sunt oare vrednic să mă împărtășesc? Sau nu cumva celălalt este mai grăbit decât mine? Nimic. Se împărtășesc și pleacă, pe când ar trebui să te bucuri chiar și atunci când te lipsești de sfânta împărtășanie de dragul celuilalt. Iar dacă preotul are o singură părticică din sfântul trup și se găsește un bolnav pe moarte care trebuie împărtășit, trebuie să te bucuri că nu te vei împărtăși tu ca să se împărtășească bolnavul. Asta vrea Hristos. Așa vine Hristos în inimă și o umple de bucurie. Părinte, o soră îmi face greutăți. Știi ce se întâmplă? Mulți văd ce greutăți le fac ceilalți, dar nu cu ce îi îngreuiază ei pe alții. Au pretenții numai de la ceilalți, nu și de la ei înșiși. Însă logica vieții duhovnicești este să cercetezi cu ce anume îi îngreuiezi tu pe ceilalți și nu cu ce te îngreuiază alții pe tine. Să vezi ce anume îl odihnește pe celălalt, iar nu ce te odihnește pe tine. Oare pentru odihnă am venit în această viață? Pentru viață comodă? Nu am venit în această lume ca să petrecem bine, ci ca să scuturăm de pe noi tina păcatului și să ne pregătim pentru cealaltă viață. Dacă ne gândim numai la noi înșine și facem doar ceea ce ne odihnește pe noi, după aceea dorim ca ceilalți să se gândească la noi. Vrem ca toți să ne slujească. Vrem ca toți să ne ajute. Adică mereu vrem ceva și ajungem la sfârșit să trăim în comoditate. Mie îmi convine astfel, spune unul. Mie îmi convine altfel, spune altul. Și în cele din urmă, fiecare se odihnește în ceea ce îi convine, dar odihnă nu află, fiindcă adevărata odihnă vine din odihna celuilalt. În timpul ocupației germane, în 1941, deoarece germanii intrau prin sate, dădeau foc și ucideau, plecaserăm din Conița și urcaserăm în munți. În ziua când germanii au intrat în Conița, cei doi frați ai mei se duseseră de dimineață la câmp, unde aveam porumb, ca să prășească. De îndată ce am auzit că au ajuns germanii, i-am spus mamei mele, mă voi duce la câmp ca să le dau de știre. Ea însă nu mă lăsa, deoarece toți îi spuneau, oricum ceilalți sunt pierduți. Nu-l lăsa și pe acesta să se ducă, fiindcă se va prăpădi și el. Dar eu cum puteam să o ascult? Încalț opincile și alerg la câmp. Din pricina grabei, însă nu le-am legat bine și cum alergam pe un câmp plin de apă, s-au lipit opincile în noroi. Le las atunci și alerg desculț pe malul râului, care era plin de mărăcini. Timp de aproape o oră, în acea căldură de vară, am alergat desculț pe spini, dar nici nu-mi dădeam seama de vreo durere. Ajung la ogorul nostru, mă duc acolo unde prășeau frații mei și le spun: au venit germanii, să mergem să ne ascundem. Însă chiar atunci îi vedem pe nemți venind înarmați. Continuați să prășiți cu sapele, le-am spus, iar eu mă voi preface că răresc porumbul și smulg buruienile. Nemții au trecut fără să ne facă sau să ne spună ceva. După aceea am văzut că picioarele mele se făcuseră tot o rană din pricina spinilor. Până atunci nu simțisem nimic, deoarece alergasem cu bucurie. Era bucuria jertfei. Puteam oare să-i las pe frații mei? Dacă nu aș fi alergat, iar ei ar fi pățit ceva, toată viața mea ar fi fost după aceea un chin. Și inconștient, dacă eram în momentul acela, m-ar fi chinuit apoi gândul
de a fi ales comoditatea. Părinte, din ce cauză nu-mi găsesc întotdeauna pacea? Nu te-ai eliberat încă de sinele tău, ci ești sclava omului tău celui vechi. Caută să-ți arunci sinele, căci altfel te va arunca el pe tine. Cel care are iubire de sine nu poate avea odihnă, pace sufletească, fiindcă nu este liber lăuntric. Este ca broasca țestoasă și pășește la fel ca ea. Oare broasca țestoasă își scoate liber capul? Mai tot timpul rămâne închisă în carapacea ei. Părinte, teoretic îmi dau seama cum trebuie să fiu. În practică însă... Punerea în practică este dificilă, fiindcă prin asta îl constrângi pe omul cel vechi. Dar dacă nu-l constrângem cu sârguință pe omul nostru cel vechi, el ne va arunca în aer zidirea duhovnicească. Părinte, cum este iadul? Am să-ți povestesc o întâmplare pe care am auzit-o. Odată, un om simplu îl ruga pe Dumnezeu să-i arate cum este raiul și iadul. Așadar, într-o noapte, a auzit o voce în somn spunându-i: "Vino să-ți arăt iadul." Și îndată s-a aflat într-o încăpere în care mulți oameni stăteau în jurul unei mese, iar în mijloc era o oală plină cu mâncare. Însă toți acei oameni erau înfometați, pentru că nu puteau mânca. Țineau în mână câte o lingură foarte lungă. Luau mâncarea din oală, dar nu puteau aduce lingura la gură. De aceea, unii bombăneau, alții strigau, alții plângeau. Apoi a auzit aceeași voce spunându-i: "Vino acum să-ți arăt și raiul." Și îndată s-a aflat într-o altă încăpere, unde mulți oameni stăteau în jurul unei mese asemănătoare cu cea dintâi, iar în mijlocul ei era tot o oală cu mâncare, iar ei aveau aceleași linguri lungi. Însă toți erau sătui și bucuroși, pentru că fiecare lua cu lingura sa mâncare din oală și îl hrănea pe celălalt. Ai înțeles acum cum poți să trăiești raiul încă din această viață? Cel care săvârșește binele se bucură, deoarece este răsplătit cu mângâiere dumnezeiască. Cel care săvârșește răul suferă și face din raiul pământesc un iad pământesc. Ai dragoste, ai bunătate, ești înger și oriunde mergi sau te oprești, transmiți raiul. Ai patimi, ai răutate, ai înăuntrul tău pe diavolul și oriunde mergi sau te oprești, transmiți iadul. Încă de aici începem să trăim raiul sau iadul. Părinte, cum pot scăpa de iubirea de sine? Puterile mele trupești sunt puține și îmi vine greu să mă lepăd de mine însămi și să mă jertfesc. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Nu biruiești iubirea de sine ridicând traista grea a celuilalt. Nu asta va cere Dumnezeu de la tine, de vreme ce nu ai puteri trupești, ci dacă te smerești și rabzi o vorbă grea, o nedreptate, și dacă adaugi și puțină osteneală trupească, făcută din dragoste și bunătate, știi cum ajută apoi Dumnezeu? Părinte, ce legătură au osteneala trupească și asceza cu tăierea patimilor? Osteneala trupească supune trupul Duhului, și postul, și privegherea, și orice asceză, dinpreună cu nevoința pentru tăierea patimilor sufletești, sunt de ajutor atunci când sunt făcute pentru dragostea lui Hristos. Căci dacă nu se nevoiește cineva pentru a-și dezrădăcina patimile sufletești, mândria, invidia, mânia, ce face numai o asceză trupească seacă, își va hrăni patimile cu mândria. Patimile sufletești ne pricinuiesc un rău mai mare decât grăsimea trupului. Grăsimea este o tumoare benignă, pe când patimile sufletești sunt o tumoare malignă. Nu spun să nu facă cineva asceză, ci să pătrundă înțelesul ascezii, al cărei scop este dezbrăcarea de omul nostru cel vechi. Părinte,
cum trebuie să se nevoiască cineva în înfrânare. Nevoința trebuie să se facă după cum urmează. Să-i dai organismului tot ce are nevoie, anume somn, mâncare, etc. Apoi, să țintești spre tăierea patimilor sufletești, poftele, egoismul, invidia și celelalte. Și apoi să te înfrânezi de la mâncare și somn. Atunci va avea sens asceza trupească. Cum poți discerne până unde ajung limitele rezistenței tale și de unde începe iubirea de sine? Trebuie să te supraveghezi pe tine și să cercetezi. Cercetând, îți vei afla măsurile. Și băcanul care este neexperimentat la început, atunci când cântărește, odată pune mult, altădată puțin. După ce dobândește experiență, pune cât trebuie. În tot cazul, atunci când cineva este tânăr, se poate nevoi mai mult. Cu cât înaintează în vârstă, îi slăbesc puterile și nu se mai poate sili pe sine însuși. Dacă se silește mai mult decât trebuie, își poate vătăma chiar și sănătatea. De aceea, din când în când, trebuie să-și recerceteze puterile și să se conformeze noii situații. Uneori, părinte, când mă simt epuizată, mă împuținez cu sufletul și nu mai pot face nimic. Nu cumva aceasta este iubirea de sine? Atunci când te simți epuizată, să cercetezi dacă nu cumva este din pricina vreunei boli. Dacă nu este din pricina vreunei boli, vezi dacă nu cumva îți lipsește somnul sau ai nevoie să mănânci sau să te odihnești mai mult. Dacă nimic din acestea nu se întâmplă, atunci este de la ispititorul. Ridică-te, începe-ți treaba ta și așa învingi ispita. Cât trebuie să stăruiesc, părinte, în osteneală? Nu cumva alung harul lui Dumnezeu prin faptul că mă cruți pe mine însumi? Nu, binecuvântat-o. Trebuie să iei aminte și să te oprești înainte de a ajunge în situația să nu mai poți. Simt însă că nu am împlinit niciodată ceea ce spun părinții. Dă sânge ca să primești duh. Ce sânge să dai tu de vreme ce îți lipsește sângele? Tu ai nevoie să ți se dea sânge. Să fii atentă la patimile sufletești.